Și tot de pe aceeași pagină vă salut și pe dumneavoastră cu cuvintele din versetul 2, har, îndurare și pace de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Hristos Iisus, Domnul nostru. Amin. Amin. În aceeași epistolă, 1 Timotei scrie în capitolul 4, versetul 6, iau de aici patru cuvinte și le pun drept titlu. Uneori mai pun titlul la predică, dar îmi place, dacă predic din Biblie, să pun titlul din Biblie. Fii un bun slujitor. S-ar zice că mă adresez întâi fiului meu, dar mă adresez tuturor slujitorilor. Și vă puteți încadra aici și dirijori și alți slujitori, pe lângă cei ordinați. Scrie aici în continuare, fii un bun slujitor al lui Hristos. Și textul din această seară spunea, versetul 9, căci episcopul ca econom al lui Dumnezeu. Și pun o primă întrebare. Fiul meu, a cui slujitor vrei să fie, al Domnului sau al dumneavoastră? Nu răspundeți, mă, vă gândiți bine. Spune apostolul Pavel la 1 Corinteni, la capitolul 3, citesc de la versetul 5. Cine este Pavel, cine este Apollo, cine este fratele Roșca sau un altul? Niște slujitori al lui Dumnezeu. Spune apostolul Pavel la Galateni, la capitolul 1, citesc de la versetul 10, caut eu oare în clipa aceasta să capă bunăvoința oamenilor sau bunăvoința lui Dumnezeu? Sau caut să plac oamenilor? Dacă aș căuta să plac oamenilor, n-aș fi robul lui Hristos sau slujitorul lui Hristos. Un slujitor în biserică este un slujitor al lui Dumnezeu. Pentru că nu slujitorii sunt stăpânii, ei au stăpân. Zice Petru 1, Petru capitolul 5, nu sunt ca niște stăpâni. Că turma e a lui Dumnezeu. Și spunea Domnul Iisus Hristos, citesc din Matei, din capitolul 24, de la versetul 45, care e robul credincios sau slujitorul înțelept pe care l-a pus stăpânul său peste ceata slujilor sale, deși dacă e vreunul pus peste alții, e tot slujitor. Stăpân rămâne numai Domnul, slăvit să fie în veci. El și-a răscumpărat biserica, biserica este a lui și în Apocalipsa 1 este văzut Domnul în mijlocul a șapte sfeșnice, cu șapte îngeri de la care ne tot socotim noi cine or fi. Or fi îngeri, or fi păstori, fără să lămurești cine scrie acolo că Domnul vorbea la toți, că El este stăpânul. El este capul bisericii, scrie în Efeseni 1, că a pus căpetenie peste toate lucrurile, slăvit să fie Domnul. Mai așa se-i priviți spre slujitori, că sunt slujitorii Domnului. Da, numai că ei trebuie să vă slujească vouă, nu? Și asta e adevărat. Sunt și slujitorii voștri, pentru că vouă vă slujesc. Spunea Domnul Iisus, rămând în Matei, capitolul 20 și 28, inclusiv despre El, ce să mai spune de slujitor, dacă stăpânul s-a comportat așa. Spune la spălarea picioarelor, dacă eu, Domnul, și învățătorul am făcut așa, 20 cu 28, pentru că nici Fiul omului n-a venit să-i se slujească, ci El să slujească și să-și dea viața ca răscumpărare pentru mulți. Fericii de acei slujitori care știu că au stăpân și știu cui slujesc, nici de cum lor. Avem un caz ciudat, să zic, și Domnul a demascat, scrie în Evanghelia după Luca, în capitolul 13, că Domnul a vindecat într-o zi de sabat o femeie gârbovă, că de multă vreme, mă amintiți de câți ani era bolnavă, și a dezlegat-o de neputința ei. Versetul 14, fruntașul sinagogii mâniat că Iisus săvârșise vindecarea aceasta în ziua sabatului, al cuvântul și a zis, sunt șase zile în care trebuie să lucreze omul.
Veniți în aceste zile să vă vindecați și nu în ziua sabatului. Fățarnic, a răspuns Domnul, oare în ziua sabatului nu-și dezleagă fiecare din voi boul sau măgarul de la iese și îl duce de la dapă? Dar femeia aceasta nu trebuia să fie dezlegată. Vă rog, rețineți care era ordinea în mintea acestui fruntaș. Nici de cum nu-l dorea de oameni. A spus că îl doare de sabat. Și Domnul a spus, nu te doare nici de sabat, pe tine te doare de ale tale. Că pentru tine cal sabat. Așadar să ne dea Domnul har să putem să slujim oamenilor. După nevoile care sunt. Cum spune la Evrei, la capitolul 5 despre preoți, putem lua imaginea și pentru noi. Citesc de la versetul 1. În adevăr, orice mare preot, cum spuneam, și care e mai mare? Și ceilalți preoți. Luat din mijlocul oamenilor este pus pentru oameni. Dar iată cum este pus, în lucruri privitoare la Dumnezeu ca să aducă daruri și jertfe pentru păcate. Și nu-i ușor să fii slujitor, că ești între Dumnezeu și oameni. Dar, așa cum am spus, cum rezultă din cele scrise, în primul rând, un slujitor trebuie să știe că are stăpân. Și mă întorc la textul citit și recitez versetul 7, căci episcopul, ca econom al lui Dumnezeu, trebuie să fie fără prihană. Prima cerință care o are stăpânul de la toți slujitorii e să fie fără prihană. Și enumăr aici câteva calități care se includ în această stare de sfințenie, să nu fii nici încăpățânat, nici mânios, nici de dat la vin, nici bătăuș, nici lacom de câștig mar, mărșa, privitor de oaspeți, privitor de bine, cumpătat, drept, sfânt, înfrânat. În Timotei apar amestecate și astea și altele și puteți enumera, lista e lungă. Aceasta, repet, este prima cerință a lui Dumnezeu. Cum scrie la 2 Timotei 2, întorc o pagină, versetul 19, temelia tare în Dumnezeu stă nezguduită, temelia asta pe care trebuie să zidim noi. Domnul cunoaște pe cei ce sunt ai Lui, așa scrie pe ștampila care trebuie să aibă slujitorii, să aibă viză. Oricine rostește numele Domnului să se depărteze de fără de lege. Unii ar vrea să rostească numele Domnului și cum scrie în Matei 7 și Domnul a spus că e posibil. Dar asta e o mare întrebare, de ce se poate întâmpla una ca asta? Să facă minuni în numele Domnului, dar când la gata le spune că au lucrat fără de lege. E slujitorul Domnului și poartă numele Domnului și poate lucra în numele Domnului. Dar poate să se facă vinovat să n-aibă avizul acesta de curăție, de sfințire. Și Domnul s-ar putea să tacă. S-a întâmplat undeva în Ardeal. Era un slujitor bănuit că viața lui nu-i curată. Dar nu se putea dovedi. Și la o discuție de comitet mi-a povestit un frate care ulterior a ajuns păstor, dar atunci era în comitet, au zis, dar noi suntem pentecostali, mergem înaintea Domnului, să poate Domnul să nu-l dea pe față. Și au venit la rugăciune aici în Bucovina, dar nu mai știu exact toate datele, aici la cine și cum. Dar pe drum cei doi frați delegați să întrebe pe Domnul, au discutat între ei și unul spune, m-aș bucura să fie cum a fost pe vremuri, să-mi spună Domnul pe nume. Și Domnul l-a auzit și când a venit printr-o soră mai în vârstă, știu eu că a fost descoperirea, a zis pe nume, ascultă, cine te-a pus pe tine judecător înainte de vreme? La vremea potrivită, și fac legătură și cu alte mesaje, că am analizat dosarul acela, dar nu-l descriu pe larg, Domnul a dat totul la ideală. Și m-am întrebat, Doamne, dar de ce ai lăsat lucrurile o vreme ca să fii un slujitor vinovat? A spus Domnul să fie cruțat poporul, că ar fi fost zdrobirea prea mare. Pentru că nu poporul trebuie în primul rând să grijească să fie slujitorul fără păcat. E grija lui înaintea stăpânului. Și dacă cineva riscă să se facă vinovat, să nu uite care stăpân și Dumnezeu e foc mistuitor. Nu toți care își permit să fie vinovați sunt pedepsiți pe loc. Nu toți sunt arși ca fiul lui Aaron, nu toți sunt pedepsiți ca Anania și Safira, nu toți sunt loviți cu lepra ca Ozia, dar soarta în final
este aceeași. Oricine rostește numele Domnului, nu e slujitor ordinat, dar predici, nu? Rostești numele Domnului? Să se depărteze de fără de lege. Dumnezeu să ne dea harul acesta. Spune Scriptura despre David că a fost un om după inima lui Dumnezeu. Dar vă rog să rețineți, scrie în Psalmul 78 cu 72, David i-a cârmuit cu o inimă neprihănită. Și apoi i-a povățuit cu mâini pricepute. Nu caută Dumnezeu întâi abilități profesionale, nici măcar daruri și haruri. La Dumnezeu nu se strigă întâi în cer că este atotputernic, se strigă faptul că este sfânt și sfințenia va fi podoaba casei Domnului pentru tot timpul cât vor ține vremurile. Amin? Am avut o experiență nefericită, am fost tangent la ea, dar o cunosc. Cu ani și ani în urmă am mers într-o biserică și mi s-a dat așa, am primit îndemn să predic despre fecioria lui Iosif. Așa greu mergea predica, ziceai nu că atunci învăț să predic, ziceai că atunci învăț să vorbesc românește. Stâlceam cuvinte, efectiv. Doamne, ce-i asta? M-am resemnat, eu ai fi de vină. N-a trecut mult, în acea biserică a murit un bărbat relativ tânăr, a fost chemat la înmormântare. Ulterior s-a aflat că a fost o sinucidere, pentru că respectivul era într-o relație amoroasă. Am aflat asta din confesiunile care au venit la mine. Trist este că acel om urma să fie ordinat. N-a mai îngăduit Domnul asta. Dar n-ar trebui să se întâmple, nu să intervină Dumnezeu, să nu se întâmple așa ceva, să ajungă un om vinovat în slujbă. Și el să se cerceteze, adunarea să aibă călăuzire, slujitorii care contribuie la lucrarea asta, ca cei ce sunt în slujbă să fie oameni al lui Dumnezeu. Și fie ca fiecare să se cerceteze. Amin? Spunea fratele Nelu Gurău că a avut odată îndemn să extragă din Biblie o listă cu păcate. Și mai întâi au împărtășit-o slujitorii. Puteți să întrebați, știu mărturia asta din gura dumnealui. Și au vrut să intre într-o cercetare, că cercetarea asta e bună când intri în slujbă și bună și pe parcurs, că nu te lasă nici profesionist să fii șofer să mai faci analize, nu? Și în diferite profesii te pune din nou să te verifice. Și a urmat cina Domnului în adunare și au spus în fața poporului, îngăduiți-ne să amânăm cina, că noi slujitorii am intrat într-o verificare. Nu că gata se găsiseră vinovați, dar nu o finalizaseră. O cercetare serioasă. Cu asta să nu mă înțeleagă cineva că numai slujitorii trebuie să fie sfinți. Îi spune Pavel lui Tit, cel care i-a zis să pună oameni sfinți, să fie el întâi, 2:7. Dă-te pe tine însuși pildă de fapte bune în toate privințele. Slujitorii sunt doar modelul care trebuie urmat de toată adunarea. Nu-i chemarea pentru toți, fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Asta trebuie să ne răsune în minte cum se aude în cer cu zi cu noapte. Fiți sfinți, suntem slujitorii celui prea înalt. Și scrie în Daniel 7 că în final numai sfinții vor primi împărăția, atât. Îi spune de dovadă, de curăție, de vrednicie și la 1 Timotei 4 îi scrie la Timotei de asemenea, în primul rând, capitolul 3, 4:17, fii o pildă. Să vă dea Domnul har să aveți slujitori model și să ajungă toată adunarea așa, să fie ucenicii ca învățătorul, că mai sus nu se poate, zice în Luca 6:40, și ajunge atâta, să fie Domnul modelul nostru, stăpânul pentru slujitor model și toată adunarea să aibă ca model pe cei din slujbă. Cum se spune într-o întâmplare așa, drăguță că un copil stătea să uita la un slujitor și făcea un gard de scânduri și întreabă, băi, ce faci, măcar dăm cuie la mână, ce faci aici, nici nu te joci? Și vreau să văd ce face un slujitor când își dă cu ciocanul pe degete. Că nu trebuie să fie nici mânios, nici bătăuș, să-l vedem cum se comportă și la volan, cum se comportă în toate. Este modelul
pentru adunare. Doamne, dă harul acesta tuturora, o pildă vrednică de urmat. Nu este, repet, niciuna din aceste calități ce n-ar trebui să aibă toți. Numai că ăștia trebuie să fie cei din tâi în fapte bune. Doamne ajută, amin. O a doua cerință a stăpânului pentru slujitorii săi. Scrie textul în continuare, versetul 9. Să se țină de cuvântul adevărat, care e potrivit cu învățătura, pentru ca să fie în stare să sfătuiască în învățătură sănătoasă, să fie și un bun apologet, să înfrunte pe potrifnici. Dumnezeu cere ca slujitorul să fie un sol al lui. Asta scrie la Maleahi, la capitolul 2, vă citesc despre mâhnirea Domnului de atunci, scrie de la versetul 6, despre Levi, legea adevărului era în gura lui și n-a găsit nimic nelejuit în buzele lui, a umblat cu mine în pace și neprihănire, asta e prima calitate de care v-am vorbit și pe mulți i-a bătut la rău. A doua, căci buzele preotului trebuie să păzească știința și din gura lui se așteaptă învățătură pentru că el este un sol al Domnului oștirilor. Și le spune lor, v-ați abătut din cale, ați făcut din lege un prilej de cădere și ați călcat legământul. Zice, și eu voi face să fiți înjosiți, că voi când predicați, vă uitați la oameni, n-ascultați ce spune stăpânul să transmiteți voia lui. Da. Foarte important asta. E slujitorul Domnului să transmită cuvântul Domnului. Ce frumos scrie în Biblie, Domnul a vorbit lui Moise și a zis. Și Moise spunea la Aron, și Aron exact asta la popor. Dacă vei face așa, îi spune Pavel lui Timotei, iată care va fi câștigul. 4:15, puneți pe inimă aceste lucruri, îndelenicești în totul cu ele. Că predica trebuie nu din minte, ci din inimă, cum scrie și la părinții, Deuteronom 6:5, le-ai în inima ta și apoi să le spui la alții. Fii cu luarea minte asupra ta însuți, asta am vorbit, viața, și asupra învățăturii pe care o dai altora. Stăruiește în aceste lucruri și dacă vei face așa, deci dacă vei fi pocăit și vei transmite corect cuvântul Domnului, te vei mântui pe tine însuți. Un slujitor va fi mântuit în funcție de felul în care a slujit. Mântuirea noastră e mai complicată ca celorlalți. Învățătorii, Iacob 3:1, vor avea o judecată mai aspră. Ei sunt responsabili de toți ceilalți. Ceilalți sunt responsabili uneori dacă stau cu minți pe scaune și sunt legați în centură. Dar șoferul e responsabil de toți, nu? Dar aici este un amănunt interesant. Ceea ce în vremea noastră e o mare problemă. Scrie în 2 Timotei, capitolul 4. Versetul 3. Hai citesc de la 2 să înțelegem ideea. Propovăduiește cuvântul. Ce a zis Dumnezeu, spune. Stăruie la timp, ne la timp, mustru, ceartă, îndeamnă funcții ale cuvântului. Cu toată blândețea, învățătura. Că-și va veni vremea, o fi venit oare? Când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă. Și în textul nostru spunea, versetul 9, să fie în stare să învețe în învățătura sănătoasă. Revin la 2 Timotei 4. Îi vor gâdi la urechile sau de lucruri plăcute și își vor da învățători după poftele lor. Își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor îndrepta spre istorisiri închipuite. Slujitorul nu trebuie să transmită ce vrea poporul, ci cuvântul lui Dumnezeu. O învățătură sănătoasă, mântuitoare, dătătoare de viață. Dar asta nu place întotdeauna. Și din nefericire avem oameni, spun o vedenie care îmi vine în minte, că nu mi-am propus să vă spun. Eram la Botoșani, eram încă aici în țară, fratele Cornel Bărsan, eram cu fratele Viluca de la Feleac. Și zice, frate Cornel, te-ai apucat să zidești temple, era după anii 90, implementare, evangelizare în județ. Și îți trebuia grinzi să faci temple. Și ți-a venit un transport ca un tir cu grinzi. Păreau frumoase, așa, vopsite, lăcuite. Și a venit solul Domnului și a spus, stai puțin, nu-s bune de zidit, se îndoaie.
nu stâlpi buni. Cum? Dar uite ce frumos arată pe din afară. Nu rezistă. Dacă vrei să zidești temple, cioplește-ți grinzi. Da, ultima curiozitate. Dar de unde a venit transportul ăsta? Și când se uită, Institutul Teologic București. Nu spun mai mult, dar ce vă spun dumneavoastră, am spus în comitetul executiv, de față cu rectorul. Nu spun doar în dos. Pentru că s-ar putea să fie oameni cu studii teologice. Și cu asta nu spun că e rău institutul sau că toți ar fi vinovați. Spun doar că există posibilitatea ca cineva să aibă învățătură, să aibă capacitatea să învețe, dar să nu fie învățătura sănătoasă. De ce? Părerea mea că, în primul rând, că nu-i viața în regulă. Poate n-au fost nici mentorii sănătoși. Spune la 1 Timotei, capitolul 6, versetul 3, dacă învață cineva pe oameni, învățătură deosebită și nu se ține de cuvintele sănătoase ale Domnului Iisus Hristos, de învățătura care duce la evlavie, aici e cheia. Ce e evlavie? Temă pentru acasă, studiați. Eu zic că e acea stare care te relaționează corect față de Dumnezeu, față de semeni care include și pocăință și smerenie și sfințenie, toate le are acolo. Evlavia e folositoare în orice privință, are făgăduța vieții de acum și a cele viitoare, 1 Timotei 4 cu 8 scrie aici. Citeți mai departe din capitolul 6. Un astfel de om are capacitate să vorbească, oratorie, e plin de mândrie, nu știe nimic. Cum adică? Are boala cercetărilor, are bibliografie la enunțurile lui. Dar scrie aici în versetul 6, e stricat la minte, cercetări fără rost, oameni lipsiți de adevăr, care cred că evlavia este un izvor de câștig. Nu, a spus Domnul, dacă cineva e doritor de câștig, mârșav, cel mai mârșav câștig este să-l câștigi prin slujbă. Sunt și alte afaceri vinovate. Dar să ții cont de bani, de câștig, când e vorba de lucrarea Dumnezeu, asta te corupe. Mi-amintesc, eram proaspăt dus la Arad și cineva a avut o vedenie pentru mine. Se arăta în vedenie o pantă a sponsorizării. Și-a venit Domnul și mi-a dat o încălțăminte antiderapantă și m-a dat pe margine. O zis, tare mult s-a nenorocit pe panta asta, eu pe tine vreau să te protejez. Aveam sponsorizare $100, mi-a tăiat-o și pe aia. Mă zic, asta înseamnă să mă dea pe margine. Da, să fii protejat. Pentru că riscul e mare. Din vari motive, să nu fie o învățătură sănătoasă, că nu le place la oameni. Că vorba aceea, cine plătește muzica o și comandă, că așa a învățat, că așa scrie nu știu ce carte, propovăduiește cuvântul, frate slujitor și predicator, stăruiește asupra lui. Spunea fratele Eugen, păstorul de la noi, că în tinerețe a studiat și la teologie, la seminar, a fost coleg cu fratele Ligiu, cu fratele Mocanu, cu Gurău, și a avut într-o noapte un vis că avea masa plină de cărți. Și în mijloc Biblia. Și așa s-a extins Biblia peste toate și a auzit o voce. Tu să rămâi lângă această carte. Pentru că aici sunt adevărurile lui Dumnezeu. Spunea fratele Șoltuzu, președintele comunității dumneavoastră, că undeva un tânăr l-a pus să facă slujbă cu tinerii și a avut un îndemn să-l cerceteze. Ce face? Și când se duce, le povestea dintr-o carte. Spune, măi, eu am crezut că faci studiu biblic. Aia, Biblia asta au toți, dar m-am gândit să le spun ceva mai elevat, mai... Nu este ceva mai de valoare decât cuvântul lui Dumnezeu. Să zicem Psalmul 119, văd că tot ce desăvârșit are margini, cuvântul tău este fără margini, mărit să fie Domnul. Predic de 30 de ani, mai bine, și atâtea lucruri noi descoperă în Scriptura asta. Asta le spune pe toate, e cuvântul lui Dumnezeu concentrat, adevăr pur. Transmiteți cuvântul, că niciun cuvânt al lui Dumnezeu nu-i lipsit de putere.
Și se va împlini, spus Domnul, cerul și pământul va trece. Unii să spună și ei ceva, cred că asta are trecere, să povestească o variantă apocaliptică, dar vorba cuiva. Toate cărțile scrise despre Apocalipsa după 25 de ani s-au dovedit a fi false. Dar spune din Biblie. Dar noi am vrea să spunem mai mult, nu? Să fie ceva de senzație, nu, nu. Rămânem la ce e scris. Că atâta ne-a dat Dumnezeu și asta trebuie să transmitem. Doamne, ajută-ne! Învățătură sănătoasă! Asta scrie și în 1 Timotei 4:6. Dacă vei pune în mintea fraților aceste lucruri, vei fi un bun slujitor al lui Hristos, fiindcă te hrănești cu cuvintele credinței și ale bunei învățături pe care ai urmat-o până acum. Asta vă doresc și dumneavoastră și Dumnezeu să vă dea har. Amin. Ați priceput cele două idei, da? Stăpânul vrea de la slujitori, în primul rând, să nu fie nimeni cu fără de lege. În al doilea rând, să spui ce te-a pus Dumnezeu să spui. Ce a zis Balam? Eu nu fac lucru nici mic, nici mare, numai ce m-a pus Dumnezeu. Dar până la urmă ce a spus? Vraja cu banii. Doar ce Dumnezeu ți-a spus, atât. Vine Mica și la hap și la Iosafat, băi, spune-și tu ca ceilalți. Nu, eu îți spun doar ce mi-a spus Dumnezeu să spun. Doamne, ajută, amin. Mai departe. De ce credeți dumneavoastră că unii slujitori nu rămân așa? Pentru că vreau să vă vorbesc și dumneavoastră, nu numai lor. Părerea mea, în primul rând, cea mai mare problemă a unui slujitor este familia lui și, în primul rând, soția. Ca să rămâi credincioși și să poți transmite cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să ai tăria asta, care au avut-o leviții. Știți în ce împrejurare a chemat Dumnezeu pe leviți? Vă citesc din cartea Exod, când s-a confecționat vițelul de aur, scrie în 32 că poporul a fost fără frâu, scrie că Aronul făcuse să fie fără frâu, adică nu a putut să-i controleze. Și zice Dumnezeu în 32:26, cine este pentru Domnul să vină la mine? Cine vrea să fie slujitorul Domnului? Toți copiii Levi s-au strâns la el. Că poate ne întrebăm, de ce a ales Dumnezeu pe leviți? Ei au venit. Dar au trebuit să îndeplinească o primă condiție. Versetul 27. Așa vorbește Domnul Dumnezeu lui Israel într-un popor vinovat. Fiecare din voi să se încingă cu sabia, merge și străbate stabăra de la o poartă la alta și fiecare să omoare pe fratele, pe prietenul și pe ruda sa. 29. Predați-vă azi în slujba Domnului, chiar cu jertfa fiului și fratelui vostru, pentru ca binecuvântarea Domnului să vină astăzi peste voi. Și vă citesc din binecuvântarea lui Moise din Deuteronom 33, unde scoate în evidență această calitate a leviților de atunci. Deuteronom 33, versetul 9. A zis despre tatăl său și despre mama sa, nu i-am văzut. Și despre frații lui, nu vă cunosc. Iar de copii n-a vrut să mai știe că cei păzesc cuvântul tău, țin legământul tău, învață pe Iacob poruncile tale și pe Israel legea ta. Adică să nu te lași influențat de familie. A scrie mai multe ori în Biblia asta. Scrie, de exemplu, în Deuteronom 13, dacă nevasta ta care se odihnește la sânul tău, prietenul tău care iubești ca pe tine, stă atât în taină și spune, hai să facem altfel. Scrie acolo să nu-l ascunzi și să te ridici și să rămâi slujitor al lui Dumnezeu. Stimate soții de slujitori, îi veți ajuta pe soții dumneavoastră să fie așa? Copiii de slujitori, îi veți ajuta pe tații voștri să fie adevărat slujitori sau îi veți influența? Hai să ne gândim din Biblie. În ce cazuri soțiile i-au corupt pe oameni? Să știți că Ahab, să luăm un exemplu, n-a fost așa de rău. Când mergea la adunare, asculta predica lui Ilie, nu? A stat cu minte acolo. Sau s-a acasă, i-a spus și la doamna, uite ce s-a predicat și i-a zis, da, de unde? Să vezi ce fac eu cu predicatorul ăsta. Și scrie în 1 Împărați, capitolul 21, versetul
25, n-a fost nimeni să se vându să facă rău înaintea Domnului ca Ahab pe care nevasă sa Izabela la țâțala aceasta. În septembrie 1921 a fost o vedenie la conferința pastorală de la Oradea. Un proroc tânăr, zice, dintr-o dată, mi-a povestit el, am văzut sala unei adunări, așa, fizic, cum este. Slujitorii după amvon și o soră, fără batic pe cap, urca pe trepte spre amvon și era Biblia și călca cu tocul exact pe versetul care scrie de acoperirea capului. Și Biblia de la amvon era exact aia unde o călca doamna, sau sora, cum se zic. Avea gaură acolo și predicatorul nu mai putea citi. Păi cum să spui ce atâi nu fac, nu? Nu te crede nimeni și acasă te taxează doamna. Și înainte de a se încheia vedenia, o zi prorocul vocea Domnului și a zis așa: în ziua judecății mele mă voi judeca cu acest slujitor și cu această femeie. Solomon, să-l lăsăm pe Ahab. Făcut templul Domnului, chemare unică. L-au corupt femeile? Băi, le-a construit temple. Să-l fi întrebat oamenii, bătrânii: Solomoane, ce faci acolo? Temple. Păi n-ai spus tu că Dumnezeu cel adevărat și te-ai rugat și a fost să coborâ slava Domnului? Ce cu astea? N-a rezistat. Irod, bietul de el, scrie că l-a ascultat, scrie în Marcu 6 că l-a ascultat pe Ioan cu plăcere. Dar doamna, fata, familii de slujitori, ascultați-mă, rudenii, vă pun o întrebare, zici: Domnul, cine lasă masă, casă, nevastă și pleacă în lucrare? Că va primi de nu știu câte ori. Cine lasă? Cel ce pleacă sau cel ce rămâne acasă? Eu zic că și unii și alții. Că tu îi lași și te rup de ei și te lasă și ei că fac ei treaba acasă. Va fi răsplătit oricine lasă, și cel ce-a plecat și cel de acasă. Îmi spune într-o zi un băiat, că i-a zis unul din adunare: bă, zice, pentru mine tată tu a fost ca un tată, dar băiatul meu, zice, da, când ți-o slujiție n-am avut eu tată. Păi drept. Veți fi oarecum defavorizați și voi trebuie să slujiți, să fiți pildă ca și ceilalți. Dar răsplata va fi mare. Spunea cineva, fratele Pavelea de la Osul său, proroc vestit în Bihor, prins în lucrarea Domnului ca proroc, trimis într-o parte în alta spre bătrâni, s-a gândit: Doamne, m-am obosit în lucrarea ta, unii îmbătrânesc înainte de vreme în slujire. Și ce răsplată voi avea? Și într-o noapte visează că vine un sol al Domnului, duce la o ladă așa mare și ceva ca făină, dar era aur, așa praf de aur, spune: dă țacul aici și-i toarnă. În data cu tare, citind tabela, ai fost așa, ai făcut lucrare, ține aici. Și apare în vedenie sora, soția lui, spune: hai și tu. Și-i toarnă două măsuri. Iar citește în tabela, ai fost acolo, ai făcut asta. Și iar apare și-i toarnă tot două. Și de-a lui a treia fază tot așa. Și el spune: Doamne, am întrebat de mine, ea nu a fost plecată cu mine. De ce ai dat două măsuri? Și Domnul îi spune: au fost și cu tine, au fost și acasă. Că s-a rugat pentru tine și a făcut și treaba acasă. Fiți demn de chemarea soților și taților voștri. Slujiți Domnului. Casa preotului, casa levitului, nu putea să aibă moștenire ca ceilalți. Asta este o favoare, o onoare. Și nu numai cei ordinați sunt adevărați slujitori. Și soția unui predicator, dacă e demnă de chemarea soțului, dacă e proroc copiilor, să dea bunul Dumnezeu harul acesta tuturora. Amin. Să fim adevărat slujitori al lui Dumnezeu, care ne silim să-i placem lui și care ne ținem de cuvântul adevărat, că Dumnezeu ne-a chemat în lucrare și vrem să fim responsabili și să-i slujim lui cu dragă inimă. Doamne, ajută-ne! Amin. Nu numai familia poate să-l provoce pe slujitor. Și adunarea, nu? Păi dacă ne scăpăm și supunem la vot, nu votează numai a noștri, nu? Să vă dau un caz din Scripturi. Scrie în a doua carte a Cronicilor,
în capitolul 24, vă introduc în contextul de acolo, Atalia, ceva de sorginte izabelică, a omorât pe toți de neam împărătesc. A vrut diavolul să taie firul davidic până la Domnul Iisus, dar nu poate diavolul. Ihoiada și cu Ioșeba au luat pe Ioas, l-au ascuns, l-au ținut 6 ani în casa Domnului și a fost cel mai tânăr rege la 7 ani, spune în 24:1. Și câte vreme a trăit bătrânul, și har Domnului că a trăit 130 de ani, toate au fost bune, s-a preocupat de templu. Dar spune în 24:17, după moartea lui Ihoiada, că petenile lui Iuda au venit și s-au închinat înaintea împăratului, atunci împăratul i-a ascultat, au părăsit casa Domnului, au slujit astarteilor și idolilor. N-a rezistat, n-a avut coloană vertebrală bietul de el. Căpeteniile, comitetul, bărbați, adunarea. Cu ce s-a scuzat bietul Aron? Cu adunarea, nu? Păi de ce ai făcut aici? Dar adunarea. Dar revin la ce am spus la început. Tu, pe cine te-a angajat? Adunarea? Păi dacă te plătește, nu? Dar ce se alege de o astfel de adunare care l-a corupt pe Aron? Ce se alege? Azi Dumnezeu că trebuie să-i dă-te la o parte, că-i topesc. Doamne, nu acum. Bine, nu acum, dar îi termin pe toți. În 38 de ani a rămas unul din adunarea aceea. Că și-au corupt slujitorul să stârnească mânia lui Dumnezeu. El e primul vinovat. Familia e al doilea pericol. Dar toată adunarea trebuie să vecheze. Spune Evrei 13:7, ascultați de mai mari voștri și fițele supuși, că și ei trebuie să fie supuși lui Dumnezeu, ca unii care au să dea socoteală, auzi, de sufletele voastre, să facă lucrul acesta cu bucurie, nu suspinând. Și știți că păcătoșii nu pot ținea capul sus în adunare și prede ceva ce nu le place și nu aveți că zici că împung. Dar spre binele vostru. Că dacă te duci la doctor, accepți să-ți facă injecția, accepți să tai o bucată din tine, nu? Ca să-ți mai lungești viața. Dacă pentru viața veșnică nu-i bine să asculți. Dragii mei, hai să înțelegem că diavolul a înșelat, scrie în Apocalipsa 12, a treia parte din stelele cerului și scrie acolo că înșeală întreaga lume. Știți numai pe cine nu înșeală? Proroși, mincinoși, mincinoși, mincinoși. Pe cei aleși. Și scrie în 2 Tesaloniceni 2 că Dumnezeu ne-a ales în sfințirea Duhului și credința adevărului. Așa să rămâneți credincioși lui Dumnezeu. Nu târâți slujitorii după plăcerile dumneavoastră. Stimate familii, păstrați-vă demnitatea de seminție aleasă, de preoție. Că în curând Dumnezeu cheamă slujitorii să le dea răsplata. Își adună Domnul toată turma să ne treacă pe sub arcul de triumf din cer și am vrea să pășim cu cinste înaintea Domnului. Undeva într-o revistă s-a anticipat că un slujitor renumit din Anglia urma să iasă la pensie și se pregăteau să-i scrie biografia și realizările și într-o noapte se visa ceva, se scoală dimineața crispat, soția îl vede, ce s-a întâmplat, nu te simți bine? A vrut să nu-i spună și m-am visat că e judecata. Și m-a întrebat Dumnezeu, unde ți este adunarea? Zice, n-am avut grai. Și am văzut că mergeau un șir indian și au căzut într-o prăpastie. N-a rămas unul. Și mi-a pus a doua întrebare, unde ți este familia? Și în aceeași coloană s-au dus și ei. Și într-o a treia adresare îi spune Dumnezeu, treci după ei, că tu ești primul vinovat, dar te-am lăsat să vezi ce ai făcut. Și se spunea în acea relatare că în timp ce a spus asta soției, a murit. Ce trist să le, să le lăudăm realizările la unii și în final Dumnezeu să le spună că nu îi recunoaște. Nu degeaba scriem Psalmul 2, slujiți Domnului cu frică, bucurați-vă tremurând. Adunarea aceasta trebuie să fie a Domnului. După ce fratele Eugen Micurescu a ieșit la pensie, la noi în biserică, păstor principal este un sucevean de dumneavoastră, vă suntem datori, fiul fratelui Liviu, fratele Emi,
Și când a fost pus în slujbă, i-a dat Dumnezeu un vis într-o noapte, ne l-a spus acum în adunare. Era turma noastră ca un țarc și într-o parte era o poartă și acolo era alt țarc. Și au venit așa ca o șoaptă, lasă-mi ei acolo să mai zburde, că na, tinerii sunt mai jucăuși. Și la poarta aia era un înger și îngerul îi spune să nu cutezi să deschizi poarta, că staul ăsta suplimentar înspre pădure n-are gard, vin fiarele sălbatice și sfâșie. Dacă deschizi poarta asta, să știi că te lovesc. Cu adunarea asta am un plan. Și în vis fratele mi-a întrebat, da, dacă nu eu o deschid, vrea altul să o deschidă. De poarta asta eu răspund, cine o deschide, îl lovesc. A spus asta când am avut adunarea generală, dare de seamă, oarecum să înțeleagă frățietatea că nu noi suntem stăpâni și nu oricine ar putea să votăm sau să facem ceva, biserica este a lui Dumnezeu. Amin. Și Dumnezeu, repet și închei, ne vrea să fim sfinți în toată purtarea noastră. Dumnezeu ne-a socotit vrednici de încredere să ne încredințeze cuvântul vieții. Și zice despre evrei în roman că prin asta ei sunt mari, că le-a încredințat Dumnezeu cuvintele vieții. Ce har! Să fii purtătorul de cuvânt al lui Dumnezeu, să aibă Dumnezeu încredere în tine. Mi-amintesc că eram undeva la Vicov de Jos, au discuții așa cu frați, și cineva m-a întrebat ceva din Biblie. Și nu m-am grăbit să răspund și un frate zice, vezi ce spui că noi te credem. Parcă m-a trecut un fior așa prin toată ființa. Păi, eu ce spun, dacă-s vrednic de crezare, mi-a dat Dumnezeu încrederea asta, m-am vrednicit în slujbă, ce voi spune? Ispita vine la toți. De aceea v-am îndemnat întâi pe slujitori, apoi pe familiile lor și pe întreaga adunare, pentru că aș vrea în final să nu lipsească nimeni și slujitorii să se poată prezenta cu toți înaintea lui Dumnezeu. Și în ziua aceea să ne bucurăm că Dumnezeu a avut pentru noi har și a vrut să ne mântuiască. Și diavolul n-a înșelat pe nimeni. Dumnezeu să vă dea o binecuvântare deplină, slujitori adevărați, familii și o biserică bună. Amin.